să sărbătorim ziua Sfântului Ion așa cum se cuvine, vom petrece la Fii Antenă pe muzica populară alături de Ion Artur. La mulți ani tuturor celor care poartă numele de Ion sau Ioana. Am revenit în direct, așadar, cum ați văzut mai devreme, înainte de pauza de publicitate, avem un invitat special. Avem un invitat special pentru chiar că este Sfântul Ion. Îl cheamă chiar Ion. Normal că așa trebuia. Și îl cheamă Ion Artur, este interpret de muzică populară. Bună dimineața, Ioane, bine ai venit la Antena 1. Of, bună dimineața, bine v-am găsit. La mulți ani de ziua ta. Mulțumesc, vreau să știi că special pentru voi a rămas în Megidia azi noapte. Și mai spun unele Megidia. Am rămas la Megidia pentru că am avut și eu ieri emisiune în direct, știți destul de bine că nu lucrăm în același trust, dar și eu realizez emisiuni. Oricum avem mai mare rating ca tine. La mulți ani pe 2013. Mulțumesc. La mulți ani și dumneavoastră celor de acasă, să fiți sănătoși și la pungă groși, mai cu seamă cei cu nume de sfinți și sfinte, Ioane, Ionuțe, Ionele. Zicem ca să mulțumesc. Avem 4 colegi, Ionela Dumitrescu, Oana de la marketing, Alexandru Ionuț Bada, este de la Ioana. Da. Alexandru Ionuț Constantin și Ionuț Constantin, 2 operatori, deci avem foarte mult, 4 persoane. Eu zic să ne cânte pentru aceste 4 persoane. Eu zic să cânt doar pentru Ionela, că ea m-a invitat. Ionela, mulțumesc frumos pentru invitație. Eu zic că și pentru ceilalți. Păi dacă tu vrei să cânti pentru Ionela, Ionela te rugăm frumos. Ionii și Ioanele. Stai puțin. Ionela, dacă... Stai puțin. Hai să o chemăm aici. Să o chemăm aici alături de noi pe Ionela Dumitrescu. Să-i cânti, domne, sunteți aici. Eu zic să vină toți colegii noștri, îl invităm pe Ionuț Constantin, sigur este la filmare, dar Alexandru Ionuț este și Oana de la marketing, îi poftim aici alături de noi. Aici în studio la voi? Da, o să rugăm poate pe... Nu vor să vină, îmi spun în casă, nicio problemă. Liviu să vină. Oricum ne mulțumim foarte mult că de ziua ta nu vor să vină Iulia, stai degeaba te chinui că nu vor să vină. Noi îți mulțumim că ai venit astăzi chiar de ziua ta să ne cânti aici la Fii Antenă. Între timp ai făcut și mică publicitate așa la emisiunea ta. Hai, lasă că nu am făcut publicitate. Îmi fac publicitate acum și zic că puteți să mă găsiți pe Facebook, Ion Artur sau Arturache. Gata, asta e publicitate. Măi Ioane, cum petreci tu de ziua ta? Păi știi destul de bine că la zile onomastic nu se evită, așa că o să plec acasă la mine la Fetești, că de acolo sunt să trăiești și să vedem... Știți, dulci, ca în București. Tot să trăiești, mă. Cine mă trezesc pe acasă, că m-am pregătit, îți dai seama că trebuie să te pregătești de ziua ta, că odată în an e Sfântul Ion și apoi până la 9 martie mai e destul când o să-mi aniversez ziua de naștere. Ai de grijă pentru că ai spus că de ziua de nume nu se invită, în schimb ai spus că te duci acasă și că te pregătești. Ai grijă cine se uită la televizor, dar ar putea să ai parte de mulți invitați astăzi. Prin Constanța nu prea am prieteni mulți, așa că... Eu zic că o să vină deci asta ai spus tu acum aici la Constanța, ai spus doar că te-ai pregătit, că te duci pe aia la fete. Nu, te aștept oricum, îți dau un pahar de vin acolo să nu zici că-ți băia rău. Nu beau alcool, îmi pare rău. Bine, îți dau altceva. Apă, de astăzi beau apă. Apă, legume și fructe, corect. Bătaie și bătaie pentru tine că meriți. De ce? Că eu sunt cel mai cuminte. Îți mulțumesc, Ioane, îți mulțumesc. Cu plăcere, la și poate toată ziua. Dacă vrei, eu pot să-mi dau la Valina jos, vă las să continuați. Uite, apropo de asta, am văzut o postare pe Facebook la el cândva și scria așa: Ionela Dumitrescu, cea care mă suportă zi de zi, și a zis: eu nu te suportam nicio oră. I-am lăsat coment. Cred că și la tine e la fel, nu? Nu cred. Iulia, da, așa e, stimați telespectatori. Ionela nu suportă, dar n-are ce face. Hai că nu e chiar așa, nu e adevărat. Uite mă, hai să începem. Nu iubim așa cum e el. Ion, hai să ne cânti. Mă, mai știu, că nu-mi place, zi Artur, mă, că ăsta e cel mai frumos nume. Măi, ziua ta să spun Ion. Asta e, te conformezi în situații. N-am ce să fac, sunt la voi în bătătură, cum se spune. Hai de grijă aici, hai să ne cânti o primă piesă, atât pentru tine cât și cei care... E legat de petrecere cumva? Da, piesa se numește Când petrec și când iubesc. O să vedeți că e o piesă foarte frumoasă și chiar vă invit să faceți și voi așa cât un pic, că nu puteți să vă ridicați de acolo, că sunteți cablați. Iulia se poate ridica. Gata. Fără probleme. Iulia, ok, te invităm să ne cânti Ion Artur la Fii Antenă la mulți ani tuturor celor care poartă numele de Ion sau Ioana.
viața, cât m-a ținut tinerețea. Nici acum nu stau deoparte, trăiesc viața cum îmi place. Tare mult mi-a plăcut viața, cât m-a ținut tinerețea. Nici acum nu stau deoparte, trăiesc viața cum îmi place. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, că mi-e dragă viața și vreau să o trăiesc. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, nici nu mă gândesc ca să mă opresc. Câteodată mă gândesc și banii mi socotesc, că nu vreau să strâng avere, vreau să-mi fac orice plăcere. Câteodată mă gândesc și banii mi socotesc, că nu vreau să strâng avere, vreau să-mi fac orice plăcere. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, că mi-e dragă viața și vreau să o trăiesc. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, nici nu mă gândesc ca să mă opresc. Viața trece ca și fumul și doar unul mi-este drumul. De-aia vreau cât mai trăiesc, să beau și să chefuiesc. Viața trece ca și fumul și doar unul mi-este drumul. De-aia vreau cât mai trăiesc, să beau și să chefuiesc. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, că mi-e dragă viața și vreau să o trăiesc. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, nici nu mă gândesc ca să mă opresc. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, că mi-e dragă viața și vreau să o trăiesc. Când petrec, petrec și când iubesc, iubesc, nici nu mă gândesc ca să mă opresc. La mulți ani, băi! Îți stă bine oricum. În timp cum m-am transformat în Victor Ciorbea? Chiar și miop îți stă bine, nicio problemă. Mulțumesc foarte foarte mult! sexy, Răzvan. Da. Dar lasă-ți ochelari, dragă. Dar nu văd desfășurătorul. Nu vezi desfășurătorul? Nu trebuie să vezi, Trebuie să simți. trebuie să simți, da, trebuie să simți. corect. Hai să vedem câte mesaje, telefoane ai primit până la această oră. Foarte multe, telefoanele sunt undeva lăsate în regie pe silențios. N-am decât 4 telefoane la mine, atât. Deci Și mai că luat. am decât 4 telefoane la mine, eu am decât unul. În fine. Unul și Lasă-mă, bun, lasă Răzvan. că nu-ți trebuie mai mult. Eu am 4, le-am lăsat acolo, o să mergi să vezi câte mesaje sunt, asta ca să nu crezi că mint. Dă-te ochelarii jos că arăți ca dracu. Fără cuvinte! Mă sperii, vorbesc serios. Așa. Deci câte? Număr? Foarte multe, nu le-am numărat, îți dai seama că numai un nebun poate să-și numere mesajele, să vadă câte mesaje a primit. Și în afară de asta, pe Facebook sunt foarte multe postări la mine pe Facebook cu mesaje de la mulți ani. Mulțumesc tuturor celor care mi-au trimis mesaje. Auzi, dacă tot vorbim de Facebook, să intrăm și noi pe pagina noastră de Facebook, da, să corect. vedem Haideți să intrăm și noi pe pagina noastră ce-au și tu făcut să ne ajut. telespectatorii. Dacă Ionela în regie este pregătită. Haide că pot și eu să... Poate nimerim pe cineva care chiar îl cheamă Ion sau Hai să Ioana. vedem. Și le dăm azi premii la Fii Antenă. Imediat le ajung și la concursurile noastre care le-am Răzvan, eu postat te pe pagina aștept, de Facebook. întotdeauna te aștept. Fii Antenă. Deci, ce oferă sala de sport Pure Health and Fitness, da? Deci, toți cei 40 primesc câte o zi Câte de o zi antrenament la sală, Pure, gratuit.
Health Așa, and Fitness. unde își pot lua și prietenii, da? Deci toți cei 40 înscriși până la această oră câștigă o zi de antrenament la sală, iar cele 10 tricouri, cum le dăm? Să alegem un număr de 10 numere de la 1 la 40. Da, zi 10 numere. Cine o să câștige ziua de fitness o să mă considere prieten și să mă ia și pe mine, poate cu ocazia asta mai dau și eu jos din șum culițe. Așa, așteptăm 10 numere. 10 numere, zile de Ion. 10 numere de la 1 la 40. De la 1 la 40, 1, Da, 7, da, 10, da, 8, 8, 13, da, este în 2013, da, 7 am zis că e ziua de astăzi, 23, 23, 15, mai punem? 7, Încă încă trei 3 numere, numere. 3, 40, Da, 38 da. și 14. 14. Și 14, perfect. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, O să rugăm 9, regia 10. să numere să ne aducă apoi să citim câștigătorii. Și de asemenea Cora oferă o sacoșă cu produse alimentare, aveți ulei, făină, paste făinoase, toate cele, un număr de la 1 la 81. 81. Hai să fie 81. Wow! Îl cheamă M-am Moș Crăciun. departe. A Moș câștigat Crăciun. Moș Crăciun. Moș Crăciun a câștigat. Dar veni la mine anul ăsta. Ei bine, deja am ales câștigătorul pentru Cora. Moș Crăciun Crăciun. este intitulată pe Facebook. Iată, probabil strânge cadouri pentru E un anul... bărbat, e bărbat, da. E pentru anul viitor și de asemenea pentru canapeaua și mobilierul pentru living oferit de hipermarketul Cora s-au înscris, imediat îți spun ție, Iulia, 64 de telespectatori. Acest concurs se termină pe data de 7 februarie. Acum mergem mai departe. Vreau să știu cu ce ai venit nou pe 2013 ca și cântăreț. Ca și moderator de televiziune, hai să fie. Ah, da. Păi, hai să începem cu răspunsul ultimei întrebări. Normal. Așa, emisiunea mea continuă cu surprize. Invitați Nu surprize, surprize. Nu surprize că nu sunt Andreea Marin, nici n-aș vrea să fiu Andreea Marin, n-am cum. Vis-a-vis de păr, Te încadrai și tu la categoria colegului operator? Nu. da, eu n-am ce să mai fac, asta este. Da, emisiunea continuă duminică de duminică, nu vorbesc prea mult despre emisiune, că ne batem în trusturi și iar nu-i bine, o să mă cerți, așa că eu aduc în fiecare duminică câte o trupă, așa cum formația Tineret a fost la voi, a fost și la noi, dar înainte a fost la noi. Nu Adică cred, ce nu mai cred, găsești? nu cred. Hai gata, să terminăm cu publicitatea pentru emisiunea ta, să ne explici ce ai venit nou pe piața muzicală. Ce am venit nou, lucrăm la piese, am un prieten foarte bun care îmi scrie, se numește Cornel Oprea. Îl salutăm. Îl salut și eu pe această cale, scrie piese foarte frumoase, piesele pe care le cânt astăzi la voi în emisiune sunt scrise de el, așa că vis-a-vis de următoarea piesă e o problemă, se numește Bei mori, nu bei mori, dar să nu credeți că e vorba despre neamul meu, pentru că zice așa, neamul meu de când se știe trăiește într-o beție. El mi-a dat piesa asta, dar cred că a greșit neamul în momentul ăla, așa că să nu credeți nimic, că nu e adevărat. Numai că, la un moment dat zice o mătușă mare, doamnă, la machială e campioană. Măi, e Sfântul Ion și eu zic că mai merită și mătușa să mai tragă cât o dușcă, așa că Perfect. e de bine, nu? Ok, dacă ne-ai prezentat și pe următoarea piesă, haide să ne și cânti. Ce spui? Perfect, cântăm. Hai, te invităm Ion Artur la Pia Antena alături de Iulia Stanciu. Neamul meu de când se știe trăiește într-o beție. Nu intră în neamul meu decât cine bea la greu, mă. Eu beau vinul cu găleata, ca așa bău și tata. Sor mea bea cu Damigeana, fiindcă seamănă cu mama. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă.
Ca de verișoară, la început era să moară. N-a fost din sângele meu, s-a obișnuit mai greu, mă. Toamna, când culegem via, începe și veselia. Neamul mare, vinul bun, n-ajunge până la Crăciun, mă. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă. Mătușă mare doamnă, la machială-i campioană. O mătușă mare doamnă, la machială-i campioană. Dimineața când se scoală, bea un șpriț pe burta goală. Dimineața când se scoală, bea un șpriț pe burta goală. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă. Prieteni de machială ce-i cunoaște întreaga țară. Am prieteni de machială ce-i cunoaște întreaga țară. Pale Rubea cu Borcanu și Rizescu cu Ligheanu. Eu beau vinul cu găleata, că așa a băut și tata. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă. Bei mori, nu bei mori, dacă bei să bei destul, dacă mori să mori sătul, mă. Îți mulțumim foarte mult, Ioane, o să dai o petrecere foarte mare la Ioane, toată lumea doarme, numai eu nu pot să dorm. Uite, începem să dorm până azi dimineața la ora 2. Felicitări. Iulia, nu mai avem foarte mult timp de emisiune, spune câștigătorii, te rog frumos. Deci să ne amintim, tricourile de la Pure Health and Fitness sunt numerele 1, 7, 10, 8, 13, 23, 15, 40, 38 și 14, respectiv Florin Georgescu, Flora Anișoara, Geo Stoian, Omer Camelia, Ivonescu Daniel, Ionela Nicola, iată avem și o Ionela, Mari Stoian, Rami Iosif, Rustioru Alexandra și Bogdan Niță. Iar cei 40 au câștigat... Toți cei 40 de persoane, toate cele 40 de persoane care s-au înscris la concurs sunt câștigătoare la Pure Health and Fitness. De asemenea, punga aceea mare de la Cora pe care v-a arătat-o Răzvan mai devreme a câștigat-o Moș Crăciun, așa este intitulat pe Facebook, numărul 81. Vă mulțumim foarte mult, îți mulțumim și ție, Ioane, că ai fost astăzi alături de noi. Și eu vă mulțumesc, sper să mai vin, asta deja e a doua oară când sunt aici. Iulia era în concediu când am fost, deci ea nu știe că am mai fost. Era cât pe ce să fiu și acum azi în concediu. Gata, nu mai avem timp, la Antena 1 urmează Mireasă pentru filmăm, ne vedem mâine la 10:20, pa, pa!